should get started. E ora 11 în America. In New York, it's So 11. I'd like to welcome everyone to this very special Zoom call. Vreau să vă zic bun venit tuturor la această întâlnire Zoom. I hope you've had a happy and a healthy Easter with your families. Next Sunday is Easter in Romania. We are Orthodox. Next Sunday is Easter. Yeah, in 2 days. Well, we already celebrated here in the U.S. În Statele Unite au sărbătorit deja Paștele săptămâna trecută. Now I'm guessing that in Romania you're also practicing what we call social distancing. Sunt convins că și în România practicați și voi ceea ce se numește în zilele noastre distanțarea socială. Yeah. Yes. You know, I've been home now for more than 3 weeks. Eu mă aflu acasă de mai bine de 3 săptămâni. And I made a scientific discovery during these past 3 weeks. Și am făcut o descoperire științifică în aceste 3 săptămâni. And I'm going to actually submit this as, you know, to the Scientific Advisory Board. Și chiar am să supun această descoperire Consiliului de Consultanță Științifică. And I discovered that while exhibiting no coronavirus symptoms, și am descoperit că deși nu am niciun fel de simptomă de coronavirus, and together with not traveling and staying indoors every day, și cu toate că nu ies nicăieri și stau în casă în fiecare zi, în toate aceste zile, this causes your appetite to increase exponentially. cu toate acestea am simțit o foame, o creștere a poftei de mâncare exponențială, mi-a crescut foarte mult. Maybe you've made a similar discovery yourself. Poate că și voi experimentați aceeași senzație. However, I've set some new goals now, which I am committed to achieving. Însă mi-am stabilit niște noi ținte pe care sunt determinat să le obțin, să le realizez. Like having my pants fit me properly once again. Cum ar fi să încap din nou un pantalon cum încăpeam odată. Actually, it's not that bad. Deci nu e chiar așa de rău. You know, today's Zoom meeting is extra special. Întâlnirea de astăzi pe Zoom este extra specială. Many of you have never met our featured speaker in person. Mulți dintre voi nu ați avut ocazia să-l auziți pe invitatul de onoare de astăzi. And at the end of his presentation, I will return to make a couple of announcements. Iar la sfârșitul prezentării dumnealui o să mă reîntorc să vă mai fac unele anunțuri. Now, as you know, John Miller is a product technologist, researcher, and scientific advisory board director. Poate știți, dar John Miller este tehnolog pentru produse, cercetător și director al Comitetului de Consultanță Științifică. He is actually one of the founding members of the NeoLife Scientific Advisory Board. Este unul dintre membrii fondatori ai SAB NeoLife. He has worked extensively with Dr. Arthur First in the research and development of our incredible products. A muncit foarte mult cu domnul Dr. Arthur First în cercetarea și dezvoltarea produselor noastre incredibile. I have been fortunate to know John since the 1970s. Eu am fost norocos să-l cunosc pe John încă din anii 70, în 1970. And so it's my great pleasure to turn this highly informative session over to our special guest, John Miller. Și pentru mine este o mare plăcere să-i dau cuvântul domnului John Miller la această sesiune de informații de astăzi. Well, thank you, George. Mulțumesc, George. Thanks to everyone that's joining our meeting today. Și mulțumesc tuturor celor care s-au alăturat întâlnirii noastre de astăzi. George, actually, I have an answer for you regarding your challenges with your pants. Am și un răspuns la provocarea ta cu pantalonii, George. Apparently, you're not practicing sufficient social distancing from your refrigerator. Cred că nu practici suficientă distanțare socială de frigider. Nu ești la suficientă distanță de frigider. It keeps calling me. Frigiderul mă cheamă. Mă cheamă. Mine does the same thing, George. Și al meu face la fel. Și al meu. Anyway, like I said, it's a pleasure to be here today. I'm going to share
a few minutes and talk to you about your immune system and what we can all do to maximize its ability to protect us. Astăzi vă voi vorbi despre sistemul imunitar și ceea ce putem face pentru a mări capacitatea acestuia de a ne proteja. In a biological sense, your immune system may just be your most prized possession. Într-un sens biologic, sistemul nostru imunitar poate că este bunul nostru cel mai de preț. I think in times like we're going through now, that becomes pretty obvious to just about everyone. În aceste timpuri a devenit o realitate destul de evidentă. So to start today, I'd like to touch on a few things that we can all do to help make our immune system as strong as possible. Astăzi am să vă vorbesc despre ce putem face să avem un sistem imunitar cât mai puternic. Remember, our immune system is our first line of defense against everything that would do us harm. Sistemul nostru imunitar este prima noastră linie de apărare împotriva a tot ceea ce ne-ar putea face rău. Challenges to our immune system are everywhere around us. Provocările pentru sistemul imunitar sunt peste tot în jurul nostru. Biological challenges like bacteria, virus, molds, fungi, and even airborne allergens. Provocări biologice cum sunt bacterii, virusuri, mucegaiuri, ciuperci, alergeni. Chemical challenges from agriculture and industry. Provocări biochimice din produse agricole și industriale. Environmental challenges in our air, our water, and our food. Provocări din mediul înconjurător în aer, apă și alimente. When it comes to your immune system, it's a battle for survival. It always has been, and it always will be. Când este vorba de sistemul imunitar, este o luptă pentru supraviețuire. Întotdeauna a fost așa și întotdeauna va rămâne așa. And the reality is that he or she with the strongest immune system wins that battle. Iar realitatea este că el sau ea, cu cel mai puternic sistem imunitar, câștigă bătălia. There are two important things your immune system does for you. Există două acțiuni primare ale funcției noastre imunitare. First is prevention, the ability to fend off a challenge before they get a hold of you. Prima este prevenția, capacitatea de a preveni provocările înainte ca acestea să aibă efect. Next is recovery, the ability to overcome that challenge should it get going and return you to full health. Cea de-a doua acțiune este vindecarea, adică eliminarea provocării în cazul în care aceasta a mers mai departe și reîntoarcerea la starea de sănătate. There are 5 things that we can all do to help maximize our immune system's capabilities. Avem 5 factori cheie pentru un sistem imunitar care să funcționeze la maxim. First is diet and nutrition. That means what we eat or don't eat and the nutrients we get or don't get. Primul este dieta și nutriția. Ce mâncăm sau nu mâncăm și cât de mult din fiecare. Next is lifestyle, staying active, getting regular exercise, not smoking, and not consuming alcohol to excess. Al doilea factor este stilul de viață, adică să rămânem activi, să facem exerciții fizice regulate, evitarea fumatului și a alcoolului în exces. Additionally, maintaining healthy weight, getting regular restful sleep, and avoiding stress, or at least learning how to manage it, are all important to immune function. Apoi ar mai fi menținerea unei greutăți sănătoase, un somn regulat și odihnitor, evitarea și gestionarea stresului. Toate acestea duc la o stare de sănătate. Today I'll just talk about diet and nutrition, though. Astăzi mă voi concentra pe dietă și nutriție. There's a direct connection between your diet and your immune system. Există o legătură directă între sistemul imunitar și dietă. The strength and capacity of your immune system is diet dependent. Forța sistemului nostru imunitar este dependentă de dietă. Like every system in your body, your immune system relies on the presence of certain nutrients in order to serve us at its best. Ca orice sistem, prezența sau absența unor nutrienți determină cât de bine ne ajută corpul. It is well known that malnutrition or undernutrition causes immune dysfunction. Este cunoscut faptul că malnutriția sau subnutriția provoacă disfuncții imunitare.
As a matter of fact, every deficiency of an essential nutrient results in some form of immune compromise. Și fiecare deficiență de nutrient esențial este egală cu o formă de compromis imunitar. This includes all of the essential vitamins and minerals, Acestea includ toate mineralele și vitaminele and perhaps hundreds of other whole food components. și poate alți 100 nutrienți de origine integrală. Our immune systems require those in order to be functioning at its best and require us to be able to provide them for it. Sistemul nostru imunitar depinde de aceste substanțe pentru a funcționa cel mai bine și se bazează pe noi ca să îi le obținem. Let's take a look at some key immune health whole foods. Să ne uităm la câteva alimente cheie de origine integrale. Probably the most important are the colorful fruits and vegetables that deliver a wide array of phytonutrients our bodies rely on. Probabil cele mai importante sunt fructele și legumele colorate, care furnizează o gamă largă de fitonutrienți. These nutrients come in both water-soluble and lipid-soluble forms. Acești nutrienți sunt atât liposolubili cât și hidrosolubili, adică solubili în apă sau în grăsimi. An example of a water-soluble one would be vitamin C. Un exemplu de nutrient care este solubil în apă este vitamina C. Well, vitamin A is an example of a lipid-soluble nutrient. În timp ce vitamina E este un exemplu de nutrient care este solubil în grăsime. In addition to those phytonutrients, good fats play important roles in our diet. Pe lângă acestea, grăsimile bune au un rol pentru starea noastră de sănătate. They come to us from both plants and animals. Acestea le obținem atât din plante cât și din animale. And finally, fiber plays an important role as well. De asemenea, există și fibrele care au un rol important în menținerea stării de sănătate. It promotes proper gastrointestinal and digestive function, including maintaining a healthy gut microbiome. Fibrele promovează funcția gastrointestinală corespunzătoare, precum și un echilibru sănătos al microbiomului intestinal. Now let's take a look at some of these key foods and the nutrients they provide. Să aruncăm o privire mai atentă la aceste alimente și substanțele nutritive pe care ni le furnizează. Carotenoids are a lipid-soluble family of nutrients found in colorful fruits and vegetables. Carotenoizii sunt o familie de substanțe solubile în lipide pe care le obținem din fructe și legume colorate. That includes things like carrots or red bell pepper and green leafy vegetables such as spinach. Se găsesc în morcovi ardei roșii sau în legumele cu frunze verzi, cum este spanacul. More than 600 carotenoids have been identified in nature, and dozens are present in a healthy human diet. Există mai bine de 600 de carotenoizi în natură și 10 care sunt prezenți în dieta umană sănătoasă. Carotenoids work individually in our bodies, as well as working with other carotenoids in synergy to provide their benefits. Carotenoizii funcționează atât individual cât și în sinergie unul cu celălalt. Probably the most well-known carotenoids are alpha and beta-carotene, lutein, lycopene, zeaxanthin, and beta-cryptozanthin. Probabil printre cele mai cunoscute substanțe carotenoide sunt alfa și beta-carotenul, luteina, licopenul, zeaxantina și beta-cryptosantina. Of these, alpha and beta-carotene and beta-cryptozanthin are known as provitamin A. Dintre acestea, alfa și beta-carotenul, precum și beta-cryptoxantina, sunt forme de provitamina A. This means that they can be converted by the body to vitamin A on an as-needed basis. Aceasta înseamnă că organismul le poate transforma în vitamina A atunci când are nevoie de aceasta. This is important because vitamin A is a critical immune component. Vitamina A este un component, un nutrient critic. Este foarte important pentru sănătate. Additionally, it provides other benefits as well, including lifelong healthy vision. De asemenea, este importantă și pentru o vedere sănătoasă de-a lungul vieții.
So when you look at the evidence behind all of this work, you find one consistent message. Când ne uităm la dovezile despre aceste substanțe, avem un singur mesaj. Everyone should try to eat more of these colorful fruits and vegetables. Toată lumea ar trebui să se asigure că mănâncă suficiente fructe și legume colorate. But the fact is, most of us simply don't. Însă realitatea este că majoritatea nu fac acest lucru. To help fill that gap, NeoLife developed carotenoid complex. Pentru a ajuta la umplerea acestui gol, NeoLife a dezvoltat carotenoid complex. It's the first product of its kind on the market in the world. Este primul produs de acest fel care se află pe piață în lume. It's derived entirely from whole food sources, including carrots, tomatoes, spinach, red bell peppers, peaches, strawberries, and apricots. Este derivat exclusiv din surse alimentare complete, din morcovi, roșii, spanac, ardei grași, piersici, căpșuni și caise. Carotenoid complex is one of the most studied dietary supplements in the world. Este unul dintre cele mai studiate suplimente nutriționale din lume, acest carotenoid complex. It has been proven to deliver more than 15 important carotenoids for both their individual and synergistic benefits. S-a dovedit că oferă mai bine de 15 carotenoizi importanți, care sunt importanți atât pentru beneficiile individuale cât și pentru cele sinergice. This includes all three of the provitamin A carotenoids mentioned earlier. Inclusiv cele 3 forme de provitamina A menționate anterior. Additionally, it has been tested and proven in a series of human clinical trials. A fost testat clinic în mai multe studii pe oameni. Some of those were conducted by the NeoLife Scientific Advisory Board, while others were done by independent researchers, including researchers from the United States Department of Agriculture. Studiile au fost realizate atât de către Comitetul de Consultanță Științifică al NeoLife, cât și de cercetători independenți și inclusiv de Departamentul pentru Agricultură al Statelor Unite. It was proven to be bioavailable and rapidly utilized by the body. S-a dovedit că este extrem de biodisponibil și utilizat rapid de către organism. Now, this research and its findings were presented at scientific events all over the world. Toate aceste studii și rezultatele lor au fost prezentate la evenimente științifice majore din lume And then published in peer-reviewed scientific journals, including the American Journal of Clinical Nutrition and the Journal of Free Radical Biology and Medicine and others. și au fost publicate în reviste științifice prestigioase, cum ar fi Revista Americană de Nutriție Clinică, Jurnalul pentru Radicali Liberi și multe altele. These are peer-reviewed journals, and that's important because that means that those results are accepted as scientifically proven facts. Acestea sunt cele mai importante publicații care până la urmă au stabilit că cele constatate sunt fapte dovedite științific. Next, let's talk about another group of nutrients within the colorful fruits and vegetables called polyphenols. Mai departe, să ne uităm la o altă grupă de nutrienți care se găsesc în fructele și legumele colorate, așa numiți polifenoli. While carotenoids are the lipid-soluble component of those colorful fruits and vegetables, polyphenols are the water-soluble components. Cum carotenoizii v-am spus despre ei că erau componenți care sunt solubili în lipide, acești polifenoli reprezintă nutrienți solubili în apă. Thousands of polyphenols have been identified in nature, and hundreds are naturally present in the human food chain. Există mai multe sute de tipuri de polifenoli, dintre care mulți se află și în dieta umană sănătoasă. The largest group of nutrients within the polyphenol family are known as flavonoids. O mare grupă de din familia polifenolilor este reprezentată de flavonoide. Okay. That includes things like citrus bioflavonoids, the flavonoids that are found in citrus with vitamin C,
catechins from green tea or apples, and things like anthocyanins from berries or cherries. Ce să nu știu, dacă nu Deci știi. este vorba inclusiv despre bioflavonoidele din citrice, catechinele din ceai sau mere sau antocianinele din fructele de pădure. Like carotenoids, polyphenols work individually as well as synergistically in our bodies. La fel ca și carotenoizii și polifenolii acționează atât individual cât și în sinergie în organismul nostru. Many polyphenol foods are also rich sources of vitamin C. Bineînțeles că aceste alimente bogate în polifenoli sunt surse bogate și de vitamina C. That's important because vitamin C is known to be a protector nutrient. Și este un lucru important pentru că vitamina C este un nutrient de protecție. It's known to protect our DNA, our proteins and lipids from oxidative damage. Se știe că protejează ADN-ul nostru, precum și proteinele și lipidele de deteriorarea oxidativă. It contributes to the protection of our cells and our cellular components. Contribuie la protecția celulelor și a componentelor din celulele noastre. And it's also known to be important for healthy, normal immune function. Și bineînțeles că este cunoscut că are o contribuție pentru funcționarea sănătoasă a sistemului imunitar. Once again, when you look at the total scientific evidence about polyphenols, the message is consistent. We all need to try to eat more of these colorful fruits and vegetables. Din nou, mesajul este acela că ar trebui ca toții să ne asigurăm că mâncăm cât mai multe fructe și legume colorate bogate în acești compuși. But again, the reality is we simply do not. Dar, încă o dată, realitatea ne demonstrează că nu este așa. Now, NeoLife is the world leader in polyphenol scientific research. NeoLife este lider mondial în știința polifenolilor, în special cei din nutriție. We have led the industry in that form of research for more than 25 years. Suntem lideri în cercetarea polifenolilor de mai bine de 25 de ani. In 1998, we were the founding sponsor of the group called FENREG, that stands for Plant Polyphenol Human Research Interest Group. Încă din 1998 suntem sponsori și fondatori ai FENRIG. Este un grup de studiere a polifenolilor de origine vegetală implicați în nutriția oamenilor. That's an international organization of some of the world's top scientists who devote their efforts to understanding polyphenols in the human diet. Este un grup de oameni de știință de nivel internațional care și-au unit eforturile în studierea acestor polifenoli din alimentația umană. NeoLife embraced and promoted investigation into these important healthy components long before it became the popular trend that it is today. NeoLife a îmbrățișat și a promovat cercetarea și investigarea acestor elemente nutriționale importante cu mult înaintea oricui. That work led us to the development and introduction of our first polyphenol supplement called flavonoid complex. Această muncă a condus la dezvoltarea și lansarea produsului pe bază de polifenol flavonoid complex. Flavonoid complex is a unique dietary supplement. Acesta este un supliment nutrițional unic. It's made entirely from whole food sources such as green tea and kale, cranberries, elderberries, red and black grapes, beetroot, lemons, oranges, and grapefruit, all things that we know are good for us. Este un produs exclusiv din extracte și concentrate integrale din ceai verde, cale, afine, soc, struguri roșii și negri, sfeclă, lămâi, portocale și concentrat de grapefruit, toate lucruri care știm că ne fac foarte bine. In addition to its broad spectrum polyphenol supplementation, flavonoid complex also provides vitamin C. De asemenea, acest produs flavonoid complex ne furnizează și vitamina C. Remember, vitamin C is important for cell-protecting antioxidant roles and for normal, healthy immune function. Și cum v-am mai spus, vitamina C este importantă pentru o protecție celulară antioxidantă și pentru a susține funcția imunitară normală și sănătoasă. Another polyphenol-rich NeoLife product is Tray. Un alt produs NeoLife bogat în polifenol este Tray. We refer to Tray as the liquid nutritional essence of superfruits. Acesta este un produs
care practic este o esență nutritivă lichidă din superfructe. It's powerful whole food polyphenol nutrition. Este conține din belșug polifenol cu o valoare nutrițională foarte mare. It's derived entirely from whole food-based bioactive sources. Este fabricat din surse nutriționale bioactive de flavonoide, including pomegranates, acai berries, green tea, blueberries, blackcurrants, elderberries, red and white grapes, bilberry, and cranberry. Deci conține extracte din rodii, boabe de acai, ceai verde, afine, coacăze negre, struguri roșii și albi, afine și merișor. These are many of nature's most potent polyphenol sources. Acestea reprezintă unele dintre cele mai puternice surse de polifenol cunoscute. And due to our unique high technology manufacturing capabilities, we are able to standardize the delivery of each of those active ingredients to ensure you're getting polyphenol potency in every serving. Și bineînțeles că este standardizat pentru a asigura puterea polifenolilor în fiecare porție de preservită. Now let's look at good fats for a moment. Acum să trecem mai departe la grăsimile bune. Probably the most well-known good fats are the omega-3 fatty acids. Probabil că dintre cele mai cunoscute sunt acizii grași omega-3. Omega-3 fatty acids are known for their heart health promoting and protecting properties. Acizii grași omega-3 sunt cunoscuți pentru proprietățile lor care sprijină și protejează sănătatea inimii, including being accepted for their healthy normal cardiac function benefits. Ei susțin o funcție cardiacă sănătoasă. Now you might wonder what that's got to do with your immune system. S-ar putea să vă întrebați oare ce are chestia asta cu funcția imunitară? Well, like all the systems of your body, your immune system relies on your cardiovascular system to provide all of the things it needs to do its job. Ei bine, la fel ca toate sistemele organismului, sistemul imunitar se bazează pe un sistem cardiovascular sănătos și eficient pentru a putea lupta cum trebuie. It is well known that immune challenges become much greater in the presence of a chronic disease like heart disease. Și știți că bolile cardiovasculare afectează foarte mult sănătatea. So keeping your heart and cardiovascular system healthy is not only good for you, but it's good for your immune system as well. Deci, menținerea unei sănătăți a cardiovasculare și a inimii în general ne ajută foarte mult și la funcția imunitară pentru a fi sănătoși. NeoLife Salmon Oil Plus is a truly unique omega-3 fatty acid supplement. Salmon Oil Plus de la NeoLife este un produs cu adevărat unic. It's derived entirely from omega-3 rich sources inside the human food chain, including salmon, tuna, anchovies, and sardines. Este derivat în totalitate din surse alimentare naturale bogate în omega-3, mai exact din pești ca somon, ton, hamsi, sardine. It's the first complete omega-3 supplement to deliver all 8 members of the omega-3 fatty acid family involved in human nutrition. Este primul supliment complet de omega-3 care furnizează toți cei 8 membri ai familiei ei acizilor grași omega-3 care se găsesc în alimentația umană. And again, by applying our unique manufacturing technologies, we're able to deliver those in standardized, nutritionally important amounts of EPA, DHA, DPA, and 5 other omega-3s. Datorită tehnologiei noastre unice de fabricare, suntem în măsură să putem oferi cantități echilibrate și standardizate de EPA, DHA, DPA, precum și alți 5 acizi grași omega-3. And like other NeoLife products, Salmon Oil Plus has been tested in human clinical trials. Și bineînțeles, ca și alte produse NeoLife, a fost testat clinic. It's been proven to be highly bioavailable, rapidly utilized, and supporting of healthy, normal cardiovascular function. Și s-a dovedit că este extrem de biodisponibil, se poate utiliza foarte rapid pentru susținerea funcției cardiovasculare sănătoase și normale.
That evidence was presented at scientific meetings all over the world and later published in the peer-reviewed Journal of the American College of Nutrition and others. Aceste dovezi au fost prezentate la sesiunile științifice și au fost publicate în Journal of American College of Nutrition. Again, that's important because it establishes those findings as scientifically accepted facts. Este din nou foarte important pentru că toate acele descoperiri s-au demonstrat a fi niște fapte dovedite științific. Now let's look at vitamins and minerals and the critical roles they play in immune function. Acum să ne uităm la vitaminele și mineralele și rolul lor critic desfășurat în organism. Even though we know that they are critical, vitamin and mineral deficiencies are common throughout the world. Deși știm că sunt substanțe foarte importante la alimentație, deficiențele de vitamine și minerale sunt foarte frecvente în toată lumea. In Europe, it is known that at least half of certain populations do not reach the recommended intakes. Se știe că în Europa cel puțin jumătate din populație nu respectă recomandările zilnice de consum. In many Eastern European countries, deficiencies are common and include things like vitamin A and zinc, iron, vitamin D, folic acid, and thiamine. În țările Europei de Est sunt destul de frecvente deficiențele comune din vitaminele A și D, fier, zinc, acid folic și tiamină. In Northern, Western, and Southern Europe, nutrients like thiamine, B1, B6, vitamin C intakes are deficient in some groups. În nordul, vestul și sudul Europei, aporturile de tiamină, vitamina B6, vitamina C sunt deficitare în anumite grupuri. While lipid-soluble vitamin D and E are known to be deficient in most groups. În timp ce vitaminele D și E au niveluri scăzute în majoritatea cazurilor. That's important to know because all of these nutrients play some role, either directly or indirectly, in healthy, normal immune function. Este foarte important pentru că aceste vitamine și minerale au un rol critic, direct sau indirect, în funcționarea imunitară a noastră. In fact, the relationship between vitamins and minerals and normal, healthy immune function is clearly established in scientific investigations from decades of work. Este foarte cunoscută relația dintre nutriție și funcția imunitară, acest fapt fiind cunoscut de decenii în studiile științifice. Undernutrition or deficiency in key essential vitamins and minerals is well known to result in some form of immune compromise or dysfunction. Subnutriția sau deficiența de vitamine și minerale esențiale este cunoscută ca urmare a disfuncției sau a unui compromis a funcției imunitare. Common immune compromising vitamin and mineral nutrients includes vitamins A, D, C, B6, B12, folic acid, and the minerals zinc, iron, copper, and selenium. Deficiențele de vitamine și minerale care compromit imunitatea includ vitaminele A, D, C, E, B6, B12, acidul folic și mineralele precum zincul, fierul, cupru și seleniu. I've already touched on the importance of vitamins A, C, and D, so let's take a look at some of the others. Am atins deja importanța vitaminelor A, C și D pentru funcția imunitară. Acum să ne uităm la alte elemente. First is a family of nutrients known as the B vitamins. Este un grup de nutrienți, așa numitul grup al vitaminelor B. Specifically, vitamin B6, B12, and folic acid play key roles in immune function. În special, vitamina B6, B12 și acidul folic au un rol cheie în funcția imunitară. Yet the evidence shows that they are commonly deficient in the average diet. Și s-a dovedit că de obicei aceste vitamine B lipsesc din dietele comune. Similar sort of evidence appears for minerals as well. La fel s-a demonstrat și pentru minerale. 4 common minerals associated with healthy immune function include zinc, iron, copper, and selenium. Cele mai cunoscute 4 minerale asociate cu funcția imunitară sănătoasă sunt zincul, fierul, cupru și seleniu.
The European authority EFSA has confirmed that all four are known to play important roles in normal healthy immune function. Asociația Europeană EFSA a confirmat că cele 4 minerale sunt cunoscute a fi importante pentru funcția imunitară normală. Additional research gives us a little more insight into what that means. Dar cercetări amănunțite au arătat pentru fiecare în parte ce rol are. For example, zinc plays a central role in immune function. De exemplu, zincul are un rol central pentru funcția imunitară. It is needed for the production of natural killer cells and other components of our immune arsenal. Zincul este necesar pentru producerea celulelor natural killer și altor componente indispensabile pentru imunitate. It is also known that zinc deficiency erodes immune capacity and increases our risk of infection. De asemenea, se știe că deficitul de zinc erodează capacitatea imunitară și crește riscul de infecție. Iron is similarly important. Fierul este de asemenea foarte important. It is essential for the production of immune cells, particularly lymphocytes, that are our first line of defense against disease. Este esențial pentru producerea de celule imunitare, în special a limfocitelor, care se află în prima linie de apărare împotriva bolilor. Sadly, iron deficiencies are common throughout the world. Din păcate, deficiențele de fier sunt foarte des întâlnite în lume. Research shows that in Europe, somewhere between 61 and 97% of women of childbearing age, depending upon where they live, don't get enough of this incredibly important nutrient. De exemplu, în Europa s-a arătat că între 61 și 97% dintre femeile aflate la vârstă fertilă nu au suficient fier în alimentația lor. I imagine it's safe to say that most people don't think about their dietary copper status each day. Probabil că mulți dintre oameni nu se gândesc la aportul de cupru zilnic din alimentația lor. But research says we should, because even marginal copper imbalances have been linked to impaired immune function. Dar ar trebui să ne gândim și la acest element, la acest mineral, pentru că dezechilibrul chiar și marginal al cuprului a fost legat de o funcție imunitară afectată. And the micromineral selenium plays similar roles. De asemenea, micromineralul seleniu are un rol similar. We know that even moderate deficiencies in this nutrient erode immune capacity and competence. Chiar și o deficiență moderată din acest mineral erodează capacitatea și competența imunitară. And some research shows that selenium deficiency is actually associated with a higher risk of viral infection. Unele cercetări au arătat că deficiența de seleniu este asociată cu un risc mai mare de infecție virală. So as you can see, there are many things that we should be thinking about getting in our diet and making sure are there. Deci, după cum vedeți, sunt extrem de multe lucruri la care ar trebui să ne gândim și să fim siguri că ni le asigurăm prin dietă. But that's not always easy to do. Dar nu este întotdeauna foarte ușor de făcut acest lucru. But NeoLife can help assure that you're getting all those nutrients you need for normal, healthy immune function. Însă NeoLife ne poate ajuta să ne asigurăm că obținem toți nutrienții de care avem nevoie pentru o funcție imunitară sănătoasă și normală. We have been a leader in the nutritional supplement industry for more than 60 years. We know what we're doing. Ne aflăm în poziția de lideri în domeniul suplimentelor nutriționale de mai bine de 60 de ani, deci știm ceea ce facem. All of the nutrients I just spoke of and many more are present in our product Pro Vitality. Toți nutrienții despre care tocmai v-am vorbit și încă mulți alții sunt prezenți în Pro Vitality, produsul nostru. Pro Vitality is an easy and convenient way to start your day knowing that you've made important contributions to the nutritional needs of not only your immune system, but your whole body. Acest produs ne poate ajuta într-un mod ușor și convenabil să ne suplimentăm dieta cu un suport nutritiv puternic pentru funcția imunitară și nu numai. We have a few other NeoLife products that help support normal, healthy immune function as well. Mai avem și alte produse NeoLife care furnizează nutrienți care susțin o funcție imunitară sănătoasă și normală. They include All-C and Sustained Release C, as well as BetaGuard and Formula 4.
Acestea sunt All-C, vitamina C cu eliberare controlată, beta-GAT și formula 4. So in closing today, I would like you to remember just a few things. Deci, în încheiere, aș vrea să rețineți câteva lucruri. Our immune system is our first line of defense against all that would do us harm. Sistemul nostru imunitar este prima noastră linie de apărare împotriva tot ceea ce ne-ar putea dăuna. Immune challenges are everywhere around us. Provocările imunitare sunt peste tot în jurul nostru. Most are unseen or unnoticed until they grab and get a hold of us. Majoritatea sunt nevăzute și până când nu le contactăm. The strength of our immune system and its ability to protect us is diet dependent. Puterea sistemului nostru imunitar și capacitatea de apărare depind de dieta noastră. It relies on you to give it what it needs to protect you at its best. Corpul se bazează pe noi să furnizăm toate acele elemente care îl fac să furnizeze în cele mai bune condiții. The malnutrition of poor diets is known to compromise immune capacity and competence. Malnutriția sau o dietă săracă sunt recunoscute pentru faptul că duc la compromiterea funcției imunitare. A wide array of whole food nutrients, including vitamins and minerals, and many whole food factors, are needed for our immune systems to be their best. Este nevoie de o gamă largă de nutrienți alimentari integrali, inclusiv vitamine și minerale, pentru ca sistemul imunitar al dumneavoastră să fie în cea mai bună formă. But the evidence shows that most people simply do not get enough. Însă, dovezile au arătat întotdeauna că cei mai mulți nu fac acest lucru. NeoLife can help you bridge those immune-supporting whole food nutrient gaps and help you reach your greatest immune potential. NeoLife vă poate ajuta să combateți aceste carențe care afectează imunitatea, lipsurile de nutrienți integrali și vă poate ajuta să atingeți cel mai bun potențial imunitar al vostru. I think when we have situations like we're encountering around the world today, the need for a healthy, strong immune system becomes pretty obvious. În condiții dificile cum sunt cele prezente, pe care le trăim chiar în aceste zile, este foarte clar că avem nevoie de un ajutor pentru a avea o imunitate puternică. But as we put this coronavirus pandemic behind us, we all need to remember that that will not be the time to become complacent. Însă, după ce vom trece de această provocare a coronavirusului, bineînțeles că nu va trebui să ne culcăm pe ureche. The next immune challenge is out there waiting for us. It's not pentru că urmează și alte provocări ale sistemului imunitar. Nu s-a terminat cu această boală. It's not a question of if, it's just a question of when. Nu se pune problema dacă, ci doar când. So immune nutrition is something we should all be working on every day. Așa că o nutriție care să sprijine imunitatea este un lucru la care ar trebui să lucrăm în fiecare zi, fiecare dintre noi. So thanks to everyone for sharing their time with us, and I'll turn the meeting back over to you, George. Mulțumesc tuturor pentru atenție și dau cuvântul lui George. Thank you so much, John, not only for your wonderful session, but especially for your dedication through all the years. Vă mulțumim mult, nu numai pentru dedicația din toți acești ani și munca depusă. Your hard work and commitment has helped to make NeoLife the most trusted name in our industry. Toate aceste eforturi au făcut ca NeoLife să fie unul dintre cele mai de încredere nume din ramura noastră de activitate. In closing today, I want to let you know that sustained release vitamin C is back in the inventory, ready for you to order. În încheiere, vă anunț că vitamina C este din nou disponibilă în depozite pentru a o putea comanda. Also, I know that there are many Zoom meetings and online training events taking place. De asemenea, știu că sunt foarte multe întâlniri pe Zoom și evenimente online de care vă ocupați la nivel local. And this is all taking place among your teams, which is great. Totul se întâmplă în echipele voastre, fapt care este minunat, fantastic.
I also see many of your posts on Instagram and Facebook. Am văzut multe postări de ale voastre pe Instagram și Facebook And I encourage you to post only positive stories and messages. și vă încurajez să postați numai povești pozitive și mesaje pozitive. You know, there are enough tragic stories in the news and online that we don't need to be repeating those and be reminded of them every day. Există deja prea multe povești tragice la știri și online de care nu mai este nevoie să mai auzim sau să le repetăm. You know, I've been reading many heartwarming stories about people who have recovered from this coronavirus. Am citit foarte multe povești emoționante despre oameni care s-au vindecat de coronavirus. Stories of people who have shown great compassion during this time of need. Povești ale oamenilor care au arătat foarte multă compasiune față de ceilalți în aceste vremuri grele. You can share similar stories that you have read about or heard about. Puteți să distribuiți astfel de povești pe care le-ați auzit sau le-ați citit. Positive stories about human kindness and compassion. Povești pozitive care reflectă bunătatea umană și compasiunea. For example, I read about a woman in northern Italy who overcame her fight with the coronavirus. De exemplu, am citit despre o femeie din nordul Italiei care a luptat și a învins această boală. She's 103 years old. În vârstă de 103 ani. Her name is Ada Zanuso. Numele ei este Ada Zanuso. And she lives in a home for the elderly. Locuia într-un azil pentru bătrâni. She became ill and then experienced high fever and breathing difficulties that most of the coronavirus patients experience. Și s-a simțit rău, avea dificultăți de respirație și febră, la fel ca mulți dintre cei care au fost bolnavi. Her doctors did not think that she would recover. Doctorii nu au crezut că ea se va vindeca. And this was because of her advanced age and because she was exhausted and not able to eat or drink. Era datorită vârstei înaintate, era epuizată, nu bea și nu mânca. Then suddenly one day she opened her eyes. Dar într-o zi a deschis ochii. And when she was asked how she was able to get through this, și când a fost întrebată cum a putut să treacă prin o astfel de experiență, she responded, courage, strength, and faith. A răspuns curaj, forță și credință. You know, and when she was asked, what is it that she would like to do when she's completely recovered? Și când a fost întrebată ce ar dori să facă atunci când va fi complet vindecată și va trece perioada asta de carantină, and she responded, I'd like to take a lovely walk. I-a spus că mi-ar place să fac o plimbare frumoasă. 103 years old. La 103 ani. That's fantastic. Este fantastic. You see, this is a story of hope. Aceasta este o poveste despre speranță. It's a story of the triumph of the human spirit over a fearful adversary. Este o poveste a triumfului spiritului uman contra unui adversar de temut. And you know, in NeoLife, there are many such wonderful stories of hope. Știți că în NeoLife există multe astfel de povești minunate de speranță. Stories of love, compassion, success. Povești de dragoste, de compasiune, de succes. Let's share those. Haideți să distribuim, să împărtășim astfel de povești. I look forward to seeing you all in the future again soon. Abia aștept să ne întâlnim din nou în viitor, cât mai curând posibil. Speaking with you on Zoom. Să vorbim împreună pe Zoom. But especially I'd like to thank all of you for being with us today and especially for John Miller for the great presentation.